contrazic acum că am avut o relație bună. E și o extraordinară cu cea de la Ana Mureș și... Nu, asta nu sunt eu fotbalist. Să le desfacem pe atât, știi? S-au dus asta în ară. Auziți astea de lor și astea de jur. De unde e șurul? Deci când sunteți gata, putem începe. Ca să nu doresc pentru voi. Deci, astăzi am privilegiul de a vizita pentru prima dată Vârsana. N-am mai fost în această zonă. Și am venit să repar o neînțelegere care s-a întâmplat la acel joc de cupă, când, sigur, nici noi n-am fost pregătiți, cei de la Steaua, cu acel schimb de echipament și a fost acea vâlvă prin presă. Sigur, n-a fost niciodată intenția noastră de a vă jigni prin acele tricouri care vi le-am dat, dar alea s-a făcut la repezeală, să aveți o amintire. Sigur, domnul Becali, care întotdeauna și-a ținut promisiunea și de data aceasta a vrut să onoreze și să arate stima către comunitatea dumneavoastră și către echipa dumneavoastră. Și la ordinul, sugestia dânsului, am venit astăzi împreună cu domnul senator să vă mânăm 2 rânduri de echipament, 10 minci de joc originale, că atât am putut să facem rost, pentru că noi avem un contract cu o firmă de sport care ne livrează anumite echipamente. Și deci 10 minci originale, dacă aveți grijă de ele, cred că vă țin vreo 5 ani în campionat. Și încă 5 minci replică, probabil alea o să le folosiți și dumneavoastră ca și cadou în întâlnirile care aveți sau la oficialități. Deci, un echipament cu numele jucătorilor pe spate actual, se poate vedea, deci sunt originale. Și l-am găsit chiar pe Alu Borceanu, care este, cum spun eu, inima echipei Steaua. De la desubt. Așa se nimerită. Așa se nimerită. Ușor. Acesta este un tricou de portar. Nu l-am găsit neapărat pe acela lui Tătărușanu. Și am mai adus un rând de echipament care nu e inscripționat, pentru, sigur, ca să-l folosiți dumneavoastră și să vă puneți numele în funcție de cum doriți. Sigur, nu este, la prima vedere, mare lucru, o avere ce am adus. Dar eu cred că, în primul rând, contează gestul și chiar de acolo de unde este, domnul Becali s-a gândit că meritați acest lucru și cred eu că e un gest care trebuie apreciat. E un mare, cam atât am avut de spus. Îmi permite să vă completez. Excelență, bună ziua, vă spun în primul rând. Bine ați venit la meleagurile noastre. Am spus-o atunci în vestiar, după meci, când am văzut echipa năgăjită de rezultat, poate, sau de tricou. I-am spus și lui Teddy că sunt convins că în foarte scurt timp vom reuși alături de domnul Becali să aducem un echipament, un schimb de echipamente de tricouri, dacă putem numi așa, a echipei actuale a locului Stelei, pentru că atunci, așa cum spunea și domnul Duc Adam, s-au dat tricouri, poate de antrenament, poate din zona mai veche a Stelei. Uitați că pe lângă aceasta echipa Steaua, domnul Becali a trimis și un echipament de joc și asta cred că e cel mai important lucru. Știm câte sacrificii am făcut atunci când am avut meciul din Cupa României ca să facem un nou echipament echipei și cred că a meritat pe deplin, pentru că încă o dată se aude la București, în țară, despre adevăratul Maramureș. Acest adevărat Maramureș cu tradiții, cu cultură, cu sport, cred că trebuie să ne reprezinte pe fiecare dintre noi. Eu îi mulțumesc foarte mult domnului Duc Adam pentru efortul care l-a făcut. Mulțumesc domnului Becali, prin intermediul dumneavoastră, staff. Urez un bun venit domnului Duc Adam la Vârsana și sper că de acum încolo să ne întâlnim din ce în ce mai des, fie la București,
în următoarea competiție a Cupei României sau, de ce nu la noi, la Bursana. Vreau să, așa cum am spus-o, am mai spus-o la București, ne-am deplasat să jucăm împotriva echipei Steaua. Știu că la început toată lumea ne-a luat în derâdere. Eu cred că ne-am prezentat acolo onorabil din toate punctele de vedere, iar cum ne stă nouă bine maramureșenilor, cei din Maramureș și istoric bărsăneștilor, cum spunem noi, nu puteam să venim în fața echipei Steaua cu mâna golă. De aceea am ales acel mic cadou din partea noastră. Asta nu înseamnă că noi am așteptat ceva în schimb. Gestul care s-a făcut după meci, a completat și domnul senator, Liviu Marian Pop, a fost o soluție pe moment, dar într-adevăr, după meci ni s-a comunicat, pentru că am colaborat, că în cel mai scurt timp va ajunge la Bursana un echipament. Așa cum am mai spus, noi am oferit acele cadouri, nu așteptând ceva în schimb, pentru că ăștia suntem noi maramureșeni. Vreau să mulțumesc domnului Ducadam, suntem onorați de prezența dumnealui aici, atât ca reprezentant al clubului Steaua, cât și a ceea ce înseamnă dumnealui pentru fotbalul românesc și, de ce nu, pentru fotbalul mondial. Pentru că noi de aici, din Bursana, un gând, pentru că avântul Bursana se gândește la dânsul, toată comunitatea, toată Bursana se gândește la dânsul și Care l-a trimis pe domnul Ducadam la noi era suficient cadou. Una. Nu știu dacă noi mai ajungem să jucăm cu Steaua la București, dar Steaua ar putea să vină în cantonament, de sărbători, fără probleme la noi. Așa că îi așteptăm. Mulțumim de invitație. Nu, am vrut să repare o neînțelegere și eu am uitat să felicit echipa pentru cum s-a comportat la acel joc și sigur, eu dintotdeauna am fost de părere că Cupa României ar trebui schimbată. Cei de la Federație ar trebui să găsească o soluție. Pentru promovarea fotbalului, cred eu că la un moment dat, când intră echipele de divizia B în competiție, ar trebui să intre și divizia A și să nu mai fie, sigur, pe noi ca Steaua, ca echipele mari ne avantajează cu cap de serie, dar eu cred că ar trebui să ne uităm și spre alte țări, ca echipele mici să aibă posibilitatea să joace acasă. Am spus-o și înaintea acelui meci de la București, era frumos să venim aici la Bursana, dar era imposibil ca timp. Pentru că ne așteaptă și începând de astăzi un program infernal până în 22 decembrie. Jucăm din 3 în 3 zile și practic era imposibil. Urmează meciul cu Viitorul. Ultima oară ați luat 5 goluri. Cum o să fie? Credeți că o să se repete povestea? Din fericire pentru noi, nu mai se poate repeta povestea, pentru că acel jucător care a marcat de 2 ori atunci joacă în Franța. Iancu a venit și el la noi, au mai plecat jucători buni. Nu, cred că va fi un meci, dar sigur, orice meci trebuie să-l tratăm foarte serios, dar cred că va fi un meci la discreția Stelei, pentru că diferența de valoare este foarte mare. Ținut acest parcurs în Cupa României, se dorește să facă fotbal la Bursana mai mult. Îi propunem, poate că dânsul chiar a fost aproape de sport și mă bucur. Și ar vrea să vă spună și dânsul domnul Vince. Mai întâi, îmi exprim bucuria a prezenței noastre aici. Sunteți dumneavoastră ca reprezentant al Stelei, sunteți eminența cenușii a Stelei și e mintea așa nemțească de care Steaua avea nevoie în staful ei. Ne bucurăm pentru cadou care l-ați făcut. Țin să vă precizez că noi, biserica, suntem totdeauna de partea performanței. Ne și în biserică, în pregătirea acestui meci, îndemnăm pe cei care vor să vor duce. Deși cred că foarte repede. Bine că le-am primit. Cei mai mult se bucură steliștii, eu nu stelist, dar mă bucur și eu. Este o amintire plăcută, un meci frumos și amintirea este acest tricou, cred, în primul rând. A venit tocmai Helmut Ducadam să vi le aducă. Pentru mine este o mare onoare, fiind așa în cadrul sportului, de când mă știu și de când mă știu, îl știu și pe el, cel mai mare portar din istoria României. Este o onoare că el ne-a înmânat aceste echipamente. Chiar ne bucurăm. Și îi mulțumim frumos și mai așteptăm pe aici. Mersi mult! Și eu. A fost perfect! Merge!
Ați venit astăzi un cadou. Da, un cadou foarte frumos din partea echipei Steaua, din partea domnului Gigi Becali și țin să-i mulțumesc în numele echipei și a tuturor locuitorilor din Bursana. Când veți inaugura nouă echipă? Asta vom vedea. În orice caz, cu siguranță îl vom inaugura. Urmează să decidem la care meci și când. Sunteți capitanul, antrenorul echipei. Care echipament v-a rămas dumneavoastră? Numele cărui jucător de la Steaua o să-l purtați? Sincer, încă nu m-am gândit, dar eu cred că mi-aș dori numărul lui Boruceanu, pentru că poartă numărul 55, iar numărul 5 este numărul meu preferat, cu care am jucat până acum și cred că voi păstra numărul Boruceanu. Mulțumim! Ok? În sfârșit în Maramureș, cum a fost drumul? Am mai fost în Maramureș și am avut privilegiu, acum 5 sau 6 ani, chiar în Maramureș, să mă întâlnesc cu domnul președinte Băsescu. Deci pentru mine a fost o onoare, deoarece am avut privilegiu să mă întâlnesc cu 3 șefi de stat a României. Maramureșul am amintiri foarte frumoase, deoarece, cum am spus, am stat în cameră cu Tătăran, am stat după aia, după ce a plecat Tătăran de la Steaua, am stat cu Bălan, tot din Baia Mare, și de fiecare dată când am posibilitatea mă întorc cu plăcere. Domnul Becali v-a comunicat, v-a rugat să le aduceți echipament celor de la Bursana. Ce a mai spus domnul Becali despre aportul Bursana? Nu știu, pentru că eu n-am comunicat de când dânsul este reținut, n-am comunicat cu dânsul, pentru că are doar 4 întâlniri pe lună și atunci merg oameni mult mai importanți, cu probleme mult mai importante decât... Dar comunic prin Luțu și Luțu m-a rugat că domnul Becali, la rândul lui, m-a rugat să vin aici și am venit cu plăcere. Pe cine vă doriți la baraj pentru național? Cred că ar fi 2 echipe în care am avea șanse. Eu zic Grecia și Ucraina, cred eu. Cu toate că, zic eu, la ora actuală nu trebuie multă șansă să ne calificăm la campionatul mondial. Cristiano Ronaldo la București. Bine, eu nu mi-aș dori să vină la București. Eu aș vrea să-l întâlnim în Brazilia. În final în Brazilia. În Brazilia, nu la București. Ducadam! Ducadam! Ducadam!